Bună ziua, toată lumea și bine regăsit la primul episod. În acest episod v-aș ruga să lăsați cât mai multe like-uri, să nu uitați să vă abonați, că merită. Să începem episodul. Păi da, astăzi vom prezenta un server foarte mișto. Aici este parcurul. Aici vă duceți din nou în lobby. Parcur 2 și parcur 3 nu sunt făcute, doar parcur 1. M-am dus din nou la lobby din greșeală. Deci la parcur 1. Așa, acesta este parcurul cu 3 nivele. Este mișto. Acolo este sfârșitul. Acum haideți la lobby să vă arăt și Sky PvP-ul. Hai mai repede. Așa. Aici e Sky PvP-ul. Amocul. Aici te duci din nou la lobby. Aici ei chestii, iteme, bla bla. Chestii și iteme. Aici este enchantment table-ul. Aici scrie Sky PvP. Acolo este ca să nu-ți ia nimeni XP-ul. Aici cazi în apă. Și sunt diferite insule cu sign-uri și chestii. Și da. Acolo este chest by the diamond. Foarte mișto. Și cam atât cu acest episod. Nu uitați să dați un like, să vă abonați. Pa, pa!